Egipt. Ne cânti nouă ceva? Da. Ia. Pleacă Tanța la Constanța, pleacă să-și mai facă viața și vine cu ceas la mână și cu burta până la gură Tanța. Păi vă dați seama cât o să ne distrăm în vacanța asta, nu o să putem filma decât o să ne distrăm. Bă, aeroportul este plin, cred că am stat la coadă la pașapoarte jumătate de oră, 40 de minute, e haos. Am fost de la lounge, am mâncat și noi un sandwichel frumos. Mă rog, ei n-au fost, că trebuie să-și facă card din ala. Și ne urcăm în avion, decolăm spre Palma de Mallorca, noroc că avem loc din ala extra legroom, să avem loc, că suntem milionari, 24 de euro de persoană a fost în plus și revenim din avion. Băi, ne-am urcat și noi acum în avion, e full, e bun, deci pe bune, deja a început să plângă vreo 7 copii, e bine. Măcar avem aici loc la picioare, sunteți nebuni, aveți. Haideți că revenim din Spania. Am ajuns, fraților, în Palma de Mallorca, sunt 104 milioane 700 de mii de grade. E căldură mare rău de tot. Haideți că mergem și noi, ne băgăm iar în trolebuzul ăsta, mergem cu metrou până în aeroport. După aia mergem la hotel să ne